Este un cadavru aici. Prediction. Îi la ventul de aici. Și e cadavrul meu. Boom. How about that, bitches? Mereu să fiu. Tu stai în pod? Nu, stau în mansardă, smiley face. Nu e același lucru, nu e așa? De ce ai shock mount la microfon? Pentru că atunci când dau cu pumnul în masă, când fac din astea, microfonul să nu capteze toate gălăgiile. Guys, a început cu tremurul. E cu tremur, boys. Uraganul Katrina. Bă, nu te juca cu mine, mă! Bă, ce m-a spus? Boys! We fucking did it! Holy fucking shit! Good evening. Fuck off! Am dat resend mail și în secunda următoare am primit mail. Ce mail am primit în secunda următoare? Mamă, și chiar am crezut, dude. Having trouble logging in, yes. Ieși în morții tăi, Soler! Iată, face suferințe! Ați văzut ce suferințe face căcatul? E gen, mamă, cine sunt eu? Joacă de 20 de ani la amatori și a făcut prima lui victorie. Prima lui victorie la amator. Bravo, băiatule! O să încerc. Și ce se aude? Am o mini drujbă aici sub birou. Ce-ați făcut de când nu ne-am mai văzut? Hai de pula mea. Aoleu. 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 Ok. Aruncă-l acolo. Aruncă-l în roata aia, te rog. Așa. Așa e mult mai bine. Lasă-l acolo. Mă, niciunul n-a văzut nimic. What the fuck? What? What the fuck, dude? Nita am intrat de 2 ori lângă 3 oameni, n-a văzut nimeni nimic. Ok, dude. Uite și pe Jay. Ah. Ok. E neț, calmează-te, calmează-te, e neț. Neț. E debutul meu, am emoții. E debutul meu la pro, ok? What? What is this? E debutul meu la pro și am emoții. E normal. Am rupt ultima scândură de la pat în pula mea, man! No. Mai fă uga-buga dance, man! Uite cum se rupe, mă! Unde mai dorm, mă? Eu dorm în pantă! No. Mai sare în aer! Oh, fugeai pe măta în pulă!
de patul tu. Intră în apa mării și nu te teme, ai să înveți să noți printre sirene și apoi pe faleze laurii. Ai să împarți o floare cu un colibri. Intră în apa mării și nu te teme, ai să înveți să noți printre sirene și pe faleze laurii. Ai să împarți o floare cu un colibri. Idiot.